Colaborarea noastră cu Smart ID datează de mai mult timp, sunt diferite proiecte. Așteptările noastre au fost îndeplinite de fiecare dată, așa că am decis să colaborăm și la acest proiect de implementare a etichetelor electronice în showroom. Motivele care au stat la baza alegerii soluției de etichete electronice sunt multiple. Printre acestea se enumără economisirea timpilor, resurselor umane și materiale alocate schimbării etichetelor de preț, precum și dorința de a ține pasul cu evoluția tehnologică și de a aduce constant ceva nou pentru îmbunătățirea experienței clienților noștri. Îmbunătățirile s-au simțit imediat, tipii de actualizare a prețurilor scăzând considerabil. Totul se întâmplă acum instant, simultan cu site-ul. De asemenea, resursele alocate până acum acestor operațiuni se pot focusa 100% din timp pe acțiuni ce aduc plus valoare companiei. Pe lângă acestea, feedback-ul primit de la clienți este unul pozitiv, aceștia fiind încântați de noul look al showroom-ului.